Doamnelor, domnilor, stimați prieteni, mă bucur să vă salut într-o nouă ocazie și în cadrul unei noi ediții speciale, aici la emisiunea Educație pentru Viață. Nu suntem în studioul Speranței, ci în studioul improvizat de la Bălți. Gazda studioului nostru este Asociația Autism Hope Bălți. Ne-am deplasat la Nord ca să cunoaștem și să vă relatăm istorii și povești de viață a părinților cu copii cu nevoi speciale, copii cu tulburare de spectru autist și boli genetice rare. Vreau cu drag să o salut pe o nouă invitată, care este doamna Tatiana Păcălău din Bălți. Doamna Tatiana, bine ați venit! Da, bine v-am găsit! Mulțumim că ați găsit timp prețios pentru dumneavoastră ca să veniți să ne povestiți istoria vieții noastre și să aflăm mai multe despre copiii noastre și despre nevoile pe care le aveți. Vreau să începem cu să ne spuneți când și unde s-au născut Ciprian cu Dumitrița. Ciprian are 9 ani, Dumitrița are 8 ani, ei suferă de această tulburare. Când și unde s-au născut? Da. Ciprian s-a născut în oraș Fălești în anul 2011. Dumitrița tot în oraș Fălești în anul 2012. Cum a fost primul an de viață al lor? Primul an de viață a fost ca de obicei, ca orice copilaș. Se dezvolta conform vârstei, conform graficului medicii, adică nimic nu prevestea ceva schimbări în sănătate sau în comportament. Dar când au apărut primele semne care vorbeau că ceva nu este în regulă? Primele semne au apărut când Ciprian avea un an și vreo 2 luni, cam așa. Adică primele simptome era hiperactiv, nu reacționa la numele lui când îl strigam. Mai apoi am văzut, nu era ca alți copii, era un pic diferit. Mereu activ, mereu pe fugă, mereu ieșeam la plimbare, noi practic fugeam din urma lui până în parc. Nu avea stâmpă o secundă și faptul care m-a pus în gardă este că el practic nu ne auzea pe noi, el nu reacționa la numele lui, îl strigam și zero. Și asta ne-a pus în gardă și am început a merge la investigație, a consulta diferiți specialiști, medici, neurologi. Da, în cazul Dumitriței cum a fost? Ce semne erau? Cazul Dumitriței a fost prima convulsie care ne-a pus chiar în gardă. La prima convulsie am luat o îndreptare și am mers la Chișinău, la Centrul Medicilor de Familie, și fiindcă avem dubii și în privința lui Ciprian, adică am mers cu ambii copii acolo, am fost internați, mi s-a pus o diagnoză ADHD, deficit de atenție și hiperactivitate. Am făcut tratament, am revenit acasă, peste careva timp s-a mai repetat o convulsie și de acum am venit la Bălți, ne-am internat la Spitalul de Psihiatrie, unde am făcut diferite investigații, iarăși de nou medici, psiholog, neurolog, logoped, kinetoterapeut. La final ne s-a pus diagnoza autism infantil și ambilor copii. Ați auzit până atunci de această tulburare? Nu am auzit. Am început de acum a citi informații, a ne acumula și noi bagajul nostru de cunoștință, fiindcă era ceva nou pentru noi. Foarte calm am acceptat, fiindcă trebuie să fim calmi în așa situație, trebuie să reacționăm calm. Apoi... Dar cum au reacționat familia, rudele, persoanele cunoscute? Persoanele apropiate au reacționat pozitiv, adică o să fie bine. Deci dacă voi ați reacționat calm și echilibrat? Da, desigur, fiindcă sunt copiii noștri și îi acceptăm așa cum sunt ei. Sunt un pic diferiți, dar sunt și membri a societății care trebuie acceptați.
Da, frumos ați spus că ei sunt diferiți. Ei nu sunt copii bolnavi, ei sunt diferiți. Ei pur și simplu au nevoi speciale, cum spunea cineva. Dar sunt exact ca și noi. Deci aici în Bălți ați stabilit diagnosticul de autism infantil, da? Ce a urmat după aceasta? După asta am fost iarăși la o consultație la un medic neurolog aici în Bălți, care activează la un centru de reabilitare pentru așa copii. Doamna mi-a văzut copiii și spune că îmi aduc aminte pe ea atunci. Unde ați stat voi până acum cu acești copii? Adică ce vârstă aveau? Aveau, Ciprian avea 3 ani, Dumitrița 2 ani de acum. Și ne-am internat. Am fost nevoiți să lăsăm locuința noastră la Fălești, am luat altă locuință aici în chirie și am început a face tratamentele, a face reabilitarea. Chiar din prima lună am văzut schimbări bune, fiindcă se lucra foarte intens, se lucra logopedul, lucra psihologul, pedagogul, aveau masaj, aveau paralel și tratament medicamentos care fortifica activitatea creierului. Și respectiv s-au văzut primele schimbări la Ciprian și inițial era o veste foarte bună pentru noi. Apoi ne-am internat și cu Dumitrița. Și așa, an de an, 2 luni reabilitare, 2 luni grădiniță, o lună grădiniță, cer scuze, 2 luni reabilitare, o lună grădiniță. În cazul ambilor așa a fost program. Da. Ambii au fost într-o grupă. Nu, eu chiar inițial n-am dorit să fie separați, să fie împreună. Ce a mers, chiar le plăcea acolo. Apropo de schimbări, cum aveau loc aceste schimbări? Și vreau să ne spuneți un exemplu de abilitate pe care o avea Ciprian, Dumitrița, pe care nu o avea și a căpătat-o în rezultatul ședințelor de terapie. Ce nu putea să facă, de exemplu, Ciprian și ulterior a început să... Chiar lucrul elementar a se îmbrăca. El devenea greu, nu înțelegea. Chiar după... El a început singur, chiar după prima lună de reabilitare. A început a rosti primele cuvinte. Când noi ne-am internat, el niciun cuvânt nu spunea, doar apă. Apoi au început, chiar și poezii începea să învețe pe parcurs, dar vocabularul s-a îmbogățit. Dar la el e o formă puțin mai ușoară de TSA sau cum se explică lucrul acesta, că el atât de repede căpăta aceste abilități? Da, e o formă mai ușoară, adică ce a fost și ce este acum este o mare, cum să spun, o mare comoară sau o mare progres. Fiindcă inițial am venit, el era absolut haotic, el adică acum este foarte organizat. El știe că la ora 8 trebuie să iasă din casă, fiindcă la 8:30 încep lecțiile. El știe la ce oră se termină prima lecție, el citește. El matematica îi place foarte mult, limba română așa, dar citește, povestește. Adică este o formă mult mai ușoară de TSA. La Dumitrița cum e? Dumitrița are o formă mai severă, aș spune. Abia acum începe a repeta cuvintele din urma noastră. Foarte greu. Reabilitarea a mers, cel puțin s-a organizat să se îmbrace, s-a organizat cu toaleta, s-a organizat cu activitățile zilnice. Adică lucru în colectiv, ceea ce ea ignora lumea din afară, acolo s-a acomodat cu diferiți copii, a intrat în contact cu ei, câtuși de cât încerca să se joace cu ei, acesta este și plusul. Deci realizez că în cazul copiilor dumneavoastră există un grad destul de înalt de funcționalitate a copiilor.
La vârsta asta deja, la 9-8 ani. Da? Ce ține de Dumitrița mai este foarte mult de lucru. Foarte, foarte mult. Și sperăm pe viitor să fie și ea măcar pe jumătate în rând cu ceilalți copii de semene ei. De ce ar fi nevoie, de exemplu, aici în Bălți, ca copiii dumneavoastră să poată să capete acea independență, acele abilități de care au nevoie? În primul rând, copiii mei nu se simt bine la școală. În rând cu ceilalți copii, ei nu sunt înțeleși. Adică undeva sunt înțeleși, dar ei nu se simt în largul lor. Lor e părerea mea că ar avea nevoie de un centru unde sunt copiii seminilor, unde este mai liber, unde să poată să se autoafirme el, să aibă timp. Pur și simplu, la școală avem foarte puțin timp, ne se rezervă. Și ea practic nici nu prea e bine iese la școală, adică 5-10 minute e vrea să plece de acum. Ei trebuie un mediu mai cald, mai înțelegător. E, de părerea mea, ar fi un centru bine venit, unde sunt mai mulți copii cu aceste necesități. De obicei, în cazul copiilor cu tulburare de spectru autist, este nevoie de un asistent personal ca să meargă la grădiniță, la școală. În cazul dumneavoastră, aveți un asistent personal sau copiii merg singuri? Da, corect. Nu tot ne s-a recomandat un asistent personal la domiciliu, dar problema e că încă nu am găsit persoana potrivită. Și acești copii nu accept pe oricine alături de ei. E o problemă foarte mare și chiar suntem în căutare, dar până când noi cu tăticul ne descurcăm. Voi sunteți asistenților personal. Da, până când da. Ciprian merge de sinistitor la școală, uh-huh. Merge, vine, adică uh-huh. E mai bine. Cu Dumitrița necesită. Uh-huh. Deci ar fi nevoie în Bălți un centru? Da, ar fi nevoie un centru unde copilul să se simte liber, să simte căldura cea de acasă. Să știm noi, părinții, că el este bine și adică și noi să ne facem serviciul nostru și ca să putem să-i întreținem, să-i educăm și să-i creștem niște mm-hmm. cetățeni. Deci realizați că societatea, instituțiile noastre de învățământ nu sunt pregătite și încă nu îi acceptă și nu îi integrează pe acești copii în mediul acesta. Deci integrare, incluziune, nu putem vorbi despre aceasta în sistemul nostru de educație și în societate. Fiindcă ei necesită mult mai multă atenție. Fizic, cadrele didactice nu pot să acorde atenție la 30 copii și plus un copil cu necesități duble sau triple, aș spune, uneori. Dar în școală există, de exemplu, specialiști precum un psiholog, un logoped, un asistent personal? Există asemenea cadre? Sau nu? Este pedagog de sprijin. Noi când mergem la școală, mergem la urmă la pedagogul de sprijin. Este și logoped. În clasă ea cu copiii categoric nu vrea. Puțin. Stă 5-10 minute și simte necesitatea că trebuie să plece. Abia ne-am acomodat la pedagogul de sprijin, stăm 30 de minute. Lucrăm, încercăm, adică mereu sunt și eu alături de copil. Câteodată ies, văd reacția ei, cum ea, că oricum trebuie încetișor să o integrăm, că spre asta mergem, trebuie copilul adaptat, trebuie de ei creată independența asta, să fie, sunt multe necesități care au ei nevoie. Și voi ca familie, cum vă descurcați? Pentru că în cazul în care într-o familie sunt copii cu aceste tulburări, de cele mai multe ori soțul sau soția, de obicei soțul trebuie să muncească, să câștige bani, soția trebuie să fie alături de copii permanent. Există cheltuieli suplimentare cu acești copii. Cum vă descurcați? Ne descurcăm foarte greu, fiindcă suntem angajați amândoi, ambii lucrăm
Și cheltuielile sunt destul de mari, fiindcă când trebuie să mergem la un locoped, trebuie achitat la un psiholog tot, dacă vrem ceva adăugător. În plus, dumitrița categoric nu merge în transport public. Are o frică oarecare e destul să intrăm în troleibus, să începe isterie, strigătele și respectiv dacă cineva nu poate, trebuie taxi luat sau sunt cheltuieri foarte mari, ne descurcăm cum, după măsura posibilităților, da. Dar ca să nu activăm unul, nici nu putem, nici chiar nu putem. Din partea statului, ce susținere aveți materială? Din partea statului, doar pensia. Gratul pentru ambii copii. Pentru ambii, da. E o pensie de invaliditate, da? Da, este o pensie de invaliditate care, desigur, nu acoperă cheltuielile nici pe jumătate. Da, da. Vreau în final să ne spuneți ce lecții de viață ați învățat de atât din experiența pe care o aveți. Am învățat o lecție de viață. Trebuie să prețuiești ceea ce ai, fiindcă deseori văd părinți care nu prețuiesc abilitățile și sănătatea copiilor lor. Trebuie să fii fericit de orice lucru mărunt, de orice activitate a lui, de orice progres. Eu văd un progres la Dumitrița, eu radiez de bucurie. E o sărbătoare. E o sărbătoare. Mm-hmm. Recent a spus cuvântul frumos. Și noi de urmă ei din casă, hai mai spune odată, frumos. Și aș vrea să dau o lecție părinților, să prețuiască și să se bucure de orice moment petrecut alături de copiilor, fiindcă aceste momente sunt neprețuite. Da, de obicei acest timp pentru copii lăsăm la sfârșit. Ca părinți alergăm ca să le asigurăm o viață mai bună copiilor lor, dar ei au cel mai mult nevoie nu de haine, de bunuri, de gadgeturi, de multe alte jucării, dar au nevoie de... Au nevoie de prezența noastră, da. Și cât mai mult timp petrecut împreună cu ei. Doamna Tatiana, vă mulțumesc foarte mult pentru istoria noastră. Mulțumim. Și vreau ca mai des să auziți asemenea cuvinte din gura Dumitriței și a lui Ciprian și să aveți cât mai multe clipe în care realizați progresul acestor copii. Iar noi împreună sperăm cumva ca împreună să realizăm ceea ce se așteaptă și din partea statului și din partea asociațiilor de specialitate, pentru ca dumneavoastră și toate celelalte familii cumva să vă fie ușurată povara de a crește și de a educa acești copii. Stimați prieteni, în centrul atenției noastre a fost doamna Tatiana Păcălău din Bălți, care împreună cu soțul, cu toată familia s-a mutat din Ufălești pentru ca să-și ajute copiii să crească, să fie educați și să capite acele abilități și dexterități elementare de care au nevoie ca să fie independenți în viața aceasta. Mai au un drum lung până atunci. Pentru aceasta au nevoie de mulți specialiști, de un centru specializat aici în Bălți și de multe alte lucruri, dar mai important decât toate acestea, au nevoie de sprijinul și susținerea societății și a noastră a tuturor. Vă mulțumesc pentru atenție, sunt Sergiu Miron și vă doresc toate cele bune. Până data viitoare, sănătate și nu uitați, alocați și dedicați mult timp copiilor dumneavoastră.